Salutare și bun magazin episod de mituri și legende cu cineva mai nou, pentru că avem un mob, Creeperul, care o să vorbim acum. Ok. Creeperul este un mob fără mâini, cu 4 picioare și un cap și are fața asta. Asta te ui mai aproape. Wow, ce te... Ok. Și Creeperul are trăsături faciale. Este de culoare verde, are ceva cu alb, ceva cu verde mai deschis, ceva cu eleon și ceva, nu știu, ceva mai de verde. Și ochii de culoare neagră, cred că nu știu, da, cred, da. Și gura neagră și ale ca niște salvii, da, pe gură, nu știu. Nu știu care e faza. În Minecraft ăsta era mereu fericit, da, în prime versiune de Minecraft. Și a început să fie bucuroși, da. Creeperul era o creatură, era un mob prietenos și amabil. Și da, așa cum are povestea lui. Și băieția mai e împreună cu iubita ei, adică nu știu cine e. Cred că era într-un câmp ce undeva. Suntem într-un câmp și toate înseamnă câmp, da. Și ce făcea? Așa. Creeperul s-a dreptat pe nu. Creeperul a făcut așa, da, are și față. A făcut un smile, nu știu. Creeperul are tot așa, are fața fericită, da. Era împreună cu iubita ei și Creeperul a început să-l omoare un player. Nu. Playerul omoară Creeperul. De ce? Nu știu. După aceea fața ei a început să devină supărată. Da. Cum vedeți la mine. Mă arată fața aia. Fața Creeperului era încrutat. Nu știu. Sau ei sau ea, nu știu. Dar Creeperul a fost un mob. El a fost foarte trist și nu a fost nici prietenos și nici amabil. Păi cum să fie prietenos dacă este trist? Uite cum stă jos și strânge. Uite cum stă jos și... Uite, foarte timid. Bine, a fost povestea, Astăzi să vorbim despre... Da, Creeperul este un mob care trăiește în cave-uri sau dacă este seara apare pe câmp, apare pe câmp, apare tot peste tot în câmpul ăsta și e posibil să vezi un creeper de ăsta în ploaie sau în furtună sau în aseră. Și creeperul a fost un mob destul de rar, nu e comun, dar e un mob comun, nu e rar. Da, a fost un mob rar. Da, dacă v-a plăcut, nu apăsați butonul de like și la revedere!